Master Gaming și bine v-am găsit la un nou episod. Ne-am întors cu seria noastră de Minecraft și am văzut că am ajuns și eu la 7 abonați. Hai să filmăm Minecraft, pentru că de obicei când filmez Minecraft se strâng ceva de views. Așa. Haideți să luăm... Stați puțin. Poate scot chestia asta cu... Așa, am scos chestia asta cu... chestia aia. Mă scoați, mă doare puțin gâtul. Așa, îmi tot apărea prostia aia albă. Și hai să mai luăm puțin lemn, pentru că am zis în episodul anterior că în episodul următor o să facem casă. Vreau să fie o casă foarte frumoasă. Și o să facem o casă de aia de nume pătrată. O să fie foarte frumoasă, dar nu cred că o să termin episodul ăsta, poate facem primul etaj. Așa, luăm lemnul ăsta, haideți să-l prelucrăm. Hai să vedem cât avem și mai trebuie puțin. Așa, hai să prelucrăm și pe acesta. Și haideți să o căsuță. Cred că ați observat că m-am făcut full iron. Haideți să mânăm aceasta, oaie. Dar văd că sunt o grămadă de mine aici. Hai să facem casa acolo. E câmp deschis și nu vreau să fac casa pe un câmp într-un loc de ăsta slab. Hai să facem cu bățul. Uitați ce bine fac casa aici. Hai să apucăm direct, dacă iau eu toate astea. Bun. Chestiile astea sunt bune. Sugar case. Așa. Și haideți să începem să facem căsuța noastră. Așa. Mă enervează că sunt multe tufișuri aici. N-ar fi fost. Făceam casă minunată. Mă enervează astea înalte. Să le luăm măcar pe astea. Așa. Și facem o dată căsuța. Bun. Pac. Nu. De aici să fie intrarea. Gata, bun. Trebuie să facem intrarea. Pac. Nu. M-am dus prea încolo. Așa. Una, două, trei. Una, două, trei. Bun. Așa am făcut chestia asta ca să nu-mi iau damage.
Este o chestiune de asta. Și aici pe jos punem direct lemn ca să nu mai stăm când punem ușile. Să... Așa. Aici am două de astea. Aici trebuie să mai pun de asta ca să am două pentru geam. Așa. Vedeți, mi-au damage. Cam asta este intrarea căsuței noastre. Așa. Și acum ai încă o de asta. Cam facem așa. Ca să putem să facem o terasă aici foarte frumoasă. Am pus pe calculator și am pus și pe alte Minecraft-uri terase. Bun, acum cred că atât a fost până aici. Punem așa. Eu nu sunt pe monștri, n-am chef acum să mă lupt cu monștri. Din episodul viitor o să facem PVM. Hai să pun niște torțe. Așa, cam unde facem noi căsuța, aici punem torțele. Dacă vă întrebați de ce nu se aude foarte mult Minecraft-ul, e bine, am pus, ia să puțin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, bun, 9. Trebuie să fac și aici 9 ca să iasă acoperișul corect. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Încă 2. Am făcut asta pe o altă lume și ne-a ieșit casa asta acoperișul drept. Și nu mi-a plăcut, mă, de ce n-a ieșit acoperișul cum trebuie? Mai bine. Și cam rămân fără lemn. Mai avem inventar. Eu n-am căut să facem niște torțe. What the fuck? Așa. Bă, nu cred, bă, ce noob sunt. Bă, mai trebuia o de asta. I can't believe it. Hai, gata, hai să nu ne enervăm, pentru că este doar o căsuță și o facem în armonie. Nu facem în ură. Asta este modelul casei. Așa, îi spunem niște torțe pe lângă. Că e prea întuneric. Deci am brightness-ul la maxim. Tot e întuneric. Așa. Mai trebuie acolo. Ba nu. Sau. Gata. Hai să punem de așa. Perfect.
Dar din păcate o să pun două părți de casă. Asta este așa ideea casei. O să închei episodul când termin chestia asta și imediat o să revin ori imediat, ori puțin mai târziu, dar oricum astăzi, cu terminarea casei, pentru că am ajuns la 10 minute și Mobizen nu mă lasă să filmez de 15 minute, pentru că nu suportă, n-am mult spațiu. Așa că am întâlnit cu acest episod, acesta este modelul casei. Revin imediat cu următorul episod. Că la revedere momentan.